țara cu ne înainte. Giovanino Pierdevară era un mare călător și tot călătorind el, dădu peste o țară în care toate cuvintele aveau un ne înainte. Dar ce fel de țară e asta? Îl întrebă el pe un locuitor ce se retrăsese la umbră sub un pom. Drept răspuns, acesta scoase din buzunar un briceag și îl ținu deschis în palmă ca să îl arate. Îl vezi? E un briceag. Total greșit. De fapt, e un nebriceag, adică un briceag cu ne înainte. Îl folosim ca să creștem la loc creioanele consumate și e foarte util la școală. Minunat, zise Giovanino. Și pe urmă? Pe urmă avem necuierul. Vrei să spui cuierul? Cuierul nu-i cine știe ce folositor dacă n-ai ce să agăți în el. Cu necuierul nostru, lucrurile stau cu totul altfel. În el nu trebuie să agăți nimic, totul e deja agățat. Cine are nevoie de o haină, nu mai trebuie să se ducă să-și cumpere. Trece pe la necuier și-o ia din cui. Există un necuier de vară și necuier de iarnă, necuier pentru bărbați și necuier pentru femei. Și uite așa, economisim o grămadă de bani. Grozavă treabă. Și pe urmă? Pe urmă avem aparatul nefotografic, care în loc să facă fotografii, face caricaturi, care ne fac să râdem. Pe urmă avem netunul. Brrr, mi se zbârlește părul de frică. Dimpotrivă, netunul e opusul tunului. Cu el se pune capăt războiului. Și cum funcționează? Foarte simplu, îl poate manevra și un copil. Dacă e război, sunăm din netrâmbiți, tragem cu netunul și războiul i-a sfârșit imediat. Ce mai minunăție e și țara asta cu ne înainte!